Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 18 iunie, la UFX Markets. Wall Street a încheiat ziua de tranzacționare în verde, întrucât au apărut speculațiile privind măsura QE3, iar unii analiști sunt de părere că aceasta va fi anunțată deja de săptămâna viitoare. Nasdaq a câștigat 1,29%, Dow Jones a crescut cu 0,91%, iar S&P și-a adăugat 1,03%. Dolarul american s-a depreciat în fața monedei euro și a lirei sterline după ce situația economică mai rea decât așteptările pieței a făcut investitorii să se aștepte ca măsura QE3 să intre în vigoare foarte curând. Producția industrială a scăzut cu 0,1% față de așteptările unei creșteri cu 0,1%. De asemenea, indicatorul Michigan Sentiment s-a afișat la 74,1, mai mic decât așteptările de 77,5. Nu sunt așteptate date economice astăzi, însă investitorii analizează rezultatele alegerilor din Grecia, care sunt susceptibile să crească cererea pentru risc și să slăbească dolarul. Pe bursa de mărfuri, prețul aurului a crescut ușor vineri, neputând însă să depășească pragul de rezistență de 1630. Estimările curente arată că partidele care susțin salvarea Greciei au destulă susținere pentru a forma un guvern, lucru care ar putea însă slăbi aurul prin scăderea versiunii pentru risc. Țițeiul a revenit la nivelul de întoarcere de 50% și a sărit deasupra pragului de rezistență de $85 după alegerile din Grecia. Euro s-a apreciat la începutul săptămânii de tranzacționare, întrucât Grecia a ales Partidul Noi Democrații, care susține planurile de salvare economică a țării, contrar partidului de stânga radical. Germania și-a ușurat din condițiile impuse salvării Greciei și optimismul pe piață a reapărut. Euro ultima valoare 1,2710. Lira sterlină a urcat vineri în fața dolarului după ce Banca Angliei a anunțat că va injecta cel puțin 5 miliarde de lire pe lună în sistemul financiar, mai puțin decât așteptările anterioare. Perechea a ajuns la nivelul de rezistență de 1,5720 și este în situație de supravânzare, conform indicelui RSI de 4 ore. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5715. Dolarul canadian este așteptat să crească în fața dolarului, întrucât prețul țițeiului este în creștere și apetitul pentru risc se amplifică după alegerile din Grecia. Perechea a trecut sub nivelul de rezistență de 1,0200 și își continuă trendul coborâtor. Ultima valoare 1,0195. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare la ufxmarkets.com.